David. Hai bă, gata cu vocile. Gata, bă, gata. Uite, m-am spawnat pe lumea asta foarte frumoasă uitându-mă la curul meu. Ce fac? Au intro? Da, la că asta de început. Bine v-am găsit la al doilea episod, Bă, mi-a primul. plecat, stai că mi-a plecat calul. Du-ți-o Mamă, cu voi muzica. aveți, bă, voi aveți ambicai, eu nu vă cred. Bă, zic să-ți cauți pisicile dacă te le-ai lăsat în spate. Păi și iau calul ăsta, mă. Da, n-ai mine, poți să-i pun între cai. Ia-l pe ăsta. Stai, cum Ia, se ia fac? pa meu, bă, stai, ia-l pe ăsta, că mi-a Stai, vreau să fac, cum Nu face? ălalt, care nu are pete pe el, e rapid. Păi da. Așa, Păi așteptați aici? Prin zonă? Da, Hai, da. luați-mi și pat. Sau stai să-mi iau patul. Bro, de ce ți-ai la 4? Numai Păi, poate vine noaptea. cine are sapling-uri? Eu, Zero. am Dark Oak. Am 4 de oak. Mamă. Bro, mă moare gâtul. Legi. Le dau lui Alex. Ce mi-ai dat aici? Vezi? Oh, Patru sapling-uri. sapling-uri. Ok. Sunt o grămadă de astea de albine, dar nu putem să le luăm încă de. Le-am putea lua, dar mai încolo puțin. Bă, te arată destul de nice zona. Honest. E nice, like, E cozy. E cozy. e beautiful. Mamă, dar e greu de cobor de alul ăsta. N-avem... Nu avem bone Am 5 pase. Ar trebui să pun o... Merg cu barca, parcă. Matei, ai lemn la tine. Na. Calul intră în M-am barcă? dus sau... Nu, nu intră. Da, acum Da, calul se transformă în barcă, David. Bro, dacă intră, nu se transformă. Eu știu Nu, că pot să-i se face bagi. barcă, like, poți să călărești să te duci cu el. Trebuie să sar cumva dealul ăsta. Bă, am nevoie de un chest. Uite pădurea. Am început să What? tai. Înnoată calul! Păi, Da, asta ți-am zis. Mi-ai zis tu, dar... Noi jucăm Credeam. pe bărbat. I ain't trusting you like that, nigga. Oh De shit. ce le mișcă? Da, bă, What? peștele mișcă în mână. De ce se Aia- mișcă peștele în mână? Aia e de la Resource Pack. La Nu e de resort, la pe Minecraft. cu tău. Păi da, sunt bune Resource Pack-uri. N-am zis că nu. Da, îs Am nice. fost- Mi am se fost mișcă clon în inspirat. mână acum. Bă, voi Da. mai aveți încă 2 bucăți de fier? Am eu bine, 6. da, am Eu să am 6 cai. Eu doar v-am întrebat că like, vreau să fac o mică fermă. E apă? Ce? Vreau pe ăla că e apă. Păi n-am, bă, eu ți-am zis că am nevoie de încă 2 bucăți de fier. Oh, Bă, așa. dar stai că mi-ar trebui 2 găleți, dar vedem Să noi. că eu am urcat, Mai eu nu bine, mai știu frate. exact încotro e Eu, satul. eu propun să ne facem corturi. Corturi? What? Honestly, n-ar strica Ești- cu lână. Bro, sunteți tweaking. Să arăt eu. Trebuie să început să avem din astea. Bă, Matei, Era- replantează, bă, și tu copacii. Da, îi pun mai aproape de noi, nu-i pun aici. Nu, mă, pune aici. Ce? De ce? Bro, să nu distrugi pădurea, naiba. Eu nu mai știu câte... Ce dau? Stai, bă, hai să ne culcăm. Hai înapoi că vine noapte. Că la copacii avem oricum lângă noi, acum trebuie să crească. Dai spruce. Nu asta face. Repede. Au venit pisicile Oh în my poală God. la mine. Like, în timp ce dorm. Mă duc să-i bag pe aia, mai iau și eu niște bețe. Niște oase. Bun, misiune accomplished. Acum trebuie să le și aduc înapoi. Așa. Bun. Bun, se teleportează kinda nice.
10 billion points. Da, da, rău. Ok. Să iau O să-mi Sakura? fac... Avem Sakura? Nu avem. Să iau? Da, ai putea lua. Da, e pe partea cealaltă de munte. Mamă, frate. Mă duc eu să-l iau. Vino tu încoace. Bă, dar ce fain e, bă. Bro, zici că cheile Matei, cazului, dar e un Mai râu în loc de aruncă-mi, un drum. mai aruncă-mi încă o bucată de lemn. Like, Thanks. e un lac, Planks. nu, e un Încă un râu plank. și în jurul râului doi muntoși de ăștia. Bun, ce am Să acum? fac o... Bă, capră! Pleacă de aici. Bă, bat caprele oile. Pleacă, Eu nu cred. pleacă. Întemnițează caprele. Da, Onga, dacă dai măgar, dacă dai capra măgarul, Bă, dată Eu pe mă una am gând- decapitat-o. Ba, da. dai, ne trebuie și alea, dar Bă, dacă dau un Hai. pisici, eu le bat pe toți. Bă, da, aici ne facem la poale muntelui, zici că e... Bă, oriunde te poți face în jurul muntelui, aia e ideea. dar Like, ce are pe asta? trebuie să... Oricum acolo arde super bine o clădire. Păi da, bă, dar uite ce avem aici, avem pic. Da, avem picul, de fapt. Da, bine. Avem pic. Bă, niște iron în pic. Așa... Am cărbun. Sunt cărbun. Trebuie cărbun. Ar trebui să mai avem cărbuni. Facem Nu prea e mare campfire-ul? lucru. Bă, e înconjurat de pădure. E A, Doar cu- oh my- noi suntem la partea de câmpie, practic. Dar sunt pe partea de munte. Băi, ce faci? Am găsit căuni. Pui înăuntru. A, că e cort. David, tu îți dai seama că noi suntem pe munte, nu? Like, nu suntem pe câmpie, suntem tot pe munte. Mai bine suntem la coordonata 100, deci are sens. Suntem 40 de blocuri mai sus. Marcela. Nu mai ești foarte mea. Dar tu tot ești un fart smela. Ești un shitting fela. Nu, nu. Bă, nu mai pot. Deci, mă, Doing the next Oppenheimer. Am și un de ăsta, dar nu știu dacă ajută la decorare. Uite, brewing stand-ul. Pun sticle de apă în el. Bine, ai putea. Am găsit niște porci. Și niște găini. bă, Ai putea să-i omori. Dar o să te riști dacă n-ai scut. Am scut. Și știi cum să-i omori? Sau ești... Kind of. Înțeles. Eu ca idee mă bag cu scheleți în mină. deja. Da. Oh, I mean, unul la omor pe altul. Pretty much. Exact asta trebuia să faci. Am luat și un crossbow, dar nu pe ăla. Unul avea enchantat. Am și poțiune dacă ne trebuie, dar nu bat. Nu facem încă raid că murim. E bun. Să mai fac share, să mai iau lână, că văd că sunt o grămadă de oi aici. Sau să le Da. aducem. Lână, like, la început oricum o să ne facem niște corturi, după aia vedem ce construcții dăm. E Da. mai rapid. Într-un... da. Nu, like, am căzut într-un cave, dar era 5 blocuri deep. Tu chiar vrei Ăsta ai să... pat? Cine? Tu. Nu, Toți
Toți avem paturi, avem corturi. Da, da, pe Alex e la nu știu unde. Eu sunt Mino. Nu ba acasă. Acum, stai că vin sus. Hai, cam 22 Bă, ore. dar o să trebuiască să-mi fac torțe ca să pun pe aici. Ia uite bă ce-am făcut. Ia uite. Stai. Pun și asta așa. Unde? Pune-l la Ebon. Wow, cum arată. Da, înăuntru, Foarte uite clean. și tu. Da, bă, Altex. Stai bă că îmi luminez mina pe aici. Oh my days. Bă, Matei, tu unde ești? Ăla e un zombie. Da, ăsta e un zombie. Și este Mamă, fart. Matei, vezi că știu dacă explodează. Era să mor. Fugi, înapoi, înapoi. Nu prea mâncare. Hai că-ți dau eu, am 39 de pâini, bro. Dăm, uite, cruci acolo. Oh my... Oh! Schelete să fii tu al naibii. M-ai nimerit. Pe cuțul. Și mă bag cu ăștia. Mamă, câte flori albastre. Wow. E de la Spider Jockey. Shit. Rupe, ăla e encantat. Oh my days. Oh my days. O să mor. O să mor. Bă, nu te cred, Alex. Bă, n-ai bă, Steve, eu încoa, hai. Som. Aici e pisica. Som, alb. Hai. Deci ce caut cele mai tâmpite legi. Cele mai proaste legi. Bă, eu nu știu dacă îmi dă mie fail mouse-ul sau like e de la laptop. Din 2026. Din 1900, toamnă. De oricând, gen. Cele mai stupide legi din lume de la știrile Pro TV. Oh my. Bai mine, eu mă pun aici să fac sursa de apă. Și o pun așa, like. Să încep să pun cropuri. Dar ce faci? Ce e asta? Fermă. Dar nu așa fac eu și să da. Ba da. În diagonală, dacă pui un loc de apă, câte 4 în caz că nu știu. Ok. Încep cu astea mai ușoare. Mai tare. În Australia, asta e prima. În Australia doar un electrician are voie să schimbe un bec. Oh, hai. Bă, doar un electric. Îți dai Dacă seama, pun doi mâna pe el, se electrocutează, dar sparge cu unul în capul lui altul. Se întâmplă. bă, poate găsesc șerpi pe bec. Ok, Bă, la aceeași și categorie, unul. la aceeași categorie, în Anglia, taxiurile nu au voie să transporte câini turbați sau cadavre. What? Cine n-are voie? Să Cadavre? transporte câini turbați sau cadavre. Cine? Taxiurile. Taxiuri. Bro, what? Cum să transporti un cadavru? Nu știu, da s-a întâmplat dacă e regulă. S-a întâmplat? Păi de-aia spui regulile. Adică nu te trezești că vrei să le pui. Bă, ai minare, are sens ce zici acolo, dar mi se pare wild. Cum să duci un cadavru cu un taxi? Like, ce face taximetrii? Eu aș vrea să văd povestea cu câinile. Eu vreau să văd povestea cu mortul, like, cum? O stat Au pus în mașină, am ceva bagaj mai greu de pus. Oi, mate, I got an old British. Oi, Mate. I got a This dead little- mate over here. he's kind of drunk. Just leave him home, like, just... Nah, Throw this him on the wall. mate is closely passing. Am rămas fără pickaxe. Ia în Anglia. Ok, în Anglia e interzis să mori în Parlament. What? Să mori în parlament? Ești imun în Parlament. Ești Sau dacă mori, what? ții amendă. Cine își mai ia amendă dacă mori? N-ai voie. Da. N-ai voie să mai mori. Și la tată, amendă. Oh, Să vezi că și shit. tu a murit în Parlament, nu știu. Nu vreau să pun sare pe rană, dar e cam interzis.
Nu vreau să par nesimțit, dar datorez 200 de pounds. Datorezi 200 de pounds Bă. doar pentru că ai murit. Adică, Bă, Da, știți că e interzis să muri pe serverul ăsta, nu veniți să leacă la pat. nu, că eu mă culc în mină. A, Eu sunt Matei, nu știu unde ești tu. nu dau seama dacă glumești sau... Nu, Cine? el are patul după el. Eu am patul după mine. Bine. Ok, Bro, știi ce ar fi kinda nice să facă în Minecraft? Să-ți poți face like sleeping bag. ar fi Asta. Bro, like actually sleeping bag să-ți faci. Oh. Like, gândește cum sunt eu în mină ca să nu mai pun spawn point-ul în mină. Păi da, cu ce e diferit? Like, dacă ai ca pe o lume normală, Tabi, culcă-te! dar culcă-te că eu sunt în mină. hai. Deci, în Alabama, că poate unii se gândeau, e ilegal ca un șofer să conducă legal la ochi. What? Și N-ai ce, în România, voie. like, e legal or something? E ilegal Like- ca șoferul să conducă legal la ochi. Da, băi, și în România e legal să conduci legal la ochi. Nu știu. Poate încă nu s-a încercat. De la ochi. În Indonezia, masturbarea e pedepsită prin decapitare. What? Acum întrebarea mea e, care decapitare? Care e capitale, bro? De, Ah, ia. Decapitarea ciocii sau decapitarea capului? Bă, de ce? Bă, eu cred că... Sau... Indonezia sunt... Sau mai... Oricum e India. Cer scautul. În Ohio e interzis să îmbeți un pește. Ok. Îmi pun foarte multe întrebări. Like, de ce ai vrea să înveți un pește, dar în același timp aș vrea să o fac doar for the sake of it. Like, doar ca să văd ce face un pește dacă nu e beat. Like, Să vede barrel-ul. ce? Da, e epic, honest. Barrel. Ce bă? Hai, ProTV-ul nu mă dezamăgi acum. Am făcut like barrel. În Illinois este interzis să-ți lași câinile să fumeze. Ok. Da, bro. Câinele meu Da. o să-mi ia gen țigările din pachetul meu, din buzunar și o să începe să le fumeze așa părând în fața mea. Bro, Poate tag live. ce Hai, sculegile astea? Ce sculegile astea? Păi, eu și imaginez, vine polițistul și vede câine cu țigara în gură. Like la poarta casei. La poarta casei îmi vede câinele că fumează, nu-l latră pe el. El fumează. De nervi. Omul latră la câine. Nu, bro, like câinele meu în loc să latre. Câinele meu în loc fumează, să bă. latre, îl El nu fumează. stresează, el de se nervi. destresează singur. El se destresează acolo, n-are el stres cu noi. Like, păi ce? What? Ok, să cam am Ce? nevoie de aer. Unde să pun eu water silo? Cred că îl pun aici lângă asta. Aici, lângă fermă, pe undeva. Cred că mai Oh e my aici, God. nu? Like aici, David, unde sunt multe I flori. swear, Tu uiți? dacă mai pui garbage în chestul ăsta te omor. Îl pun în a meu. Dar nu eu am pus, Nu, bro, like- eu l-am pe a meu acum. Nu, ideea e că, like, vreau, like, în primul chest să fie, like, chestii, pumpkin. Matei, dă-mi un pumpkin. Primul lucru care o să laudă Copper Golem-ul este următoarea regulă stupidă. Păi stai atunci. Stai atunci, unde avem, da, wait. Cred că ar trebui să luăm toate itemele din chesturi mai întâi și după aia să le repunem, nu? Nu cred că are treabă. Nu? Crezi că se duce el și le aranjează el în toate chesturile? Nu știu dacă se bagă în seamă așa. Nu, dar știi cum? Ia din chestul de cupru și se uită așa și le pune. Ar fi o idee interesantă. Ia, Matei, aruncă un pumpkin. Ia, Păi, mie trebuie să le blocăm alea pe ale noastre, Matei, cât timp ne uităm cum interacționează. eu știu că pui în chestul lui și el le pune în celelalte. Da, I mean,
Are sens. Am nevoie de mai multe chesturi atunci. Ba, hai să vedem cum interacționează el momentan. Mai Ok. Wow! Wow. Ok. Niciun achievement. Micuțul ăsta nu mi-a dat nici achievement, dar o să-i pun toate chestiile astea aruncate pe aici. Ok, Hai, micuțule, la treabă. Micuțul. Micuțul. ok, deci, în Elveția este ilegal să tragi apa la toaletă după ora 10 în unele blocuri. Ok. În Pune Arizona, acolo lemn. e ilegal să lași un măgar să doarmă într-o cadă. Arizona. Da, Un măgar sau un can? un măgar. Bă, dar cred că au măgar pe acolo. What the fuck? Like, în Africa de Sud e ilegal să faci poze unor clădiri strategice. Strategice în ghilimele. Like, nu ceva serios. De ce în ghilimele? Nu știu, La ce se referă? nu știu. Puse, poate pol sau ceva de asta în parc, Strategice, habar n-am. să faci asta, dar ce e ilegal. Poate au o problemă decisivă. Colorado e ilegal să împrumuți aspiratorul vecinului. De ce aș împrumuta un aspirator? I mean, ok, Băi, dacă mi tu, s-a drag. stricat și chiar îmi trebuie, bro, ok, dar Fac, de ce e fac pe ilegal? ilegal. Ce naiba? Îmi fac What? chestii dubioase cu el? În Scoția e ilegal să fii beat responsabil, dar legal să fii beat. E răspuns. Fiecare lucru pe care l-am și dacă nu am resursa respectivă pe care o vrea el, se uită la mine și îmi zice că sunt prost. Bă, la în stare. Bro, se uită efectiv la mine și îmi zice: omule, nu am de ce să spun astea aici. Nu am China. de ce. În China e ilegal să te reîncarnezi fără aprobarea statului. What? Bă, la aprobare. N-ai voie să te reîncarnezi. Nu mă Fără reîncarnez. aprobare, că dacă ai poți. Bă, eu chiar vreau să știu cum mă reîncarnez. Mamă, frate. Deci, aparent, te poți reîncarna dacă vrei. Dar trebuie să vrei. Dar trebuie să vrei prima oară. Și să te lasi statul. În Franța e ilegal să-ți numești porcul Napoleon. Fugi, Napoleon, fugi! Fugi! Are sens. Aceeași zicală pe care ai zis-o. Nu vreau să-mi bat ăștia la poarta cortului. Nu vreau să-mi intre ăștia în cort cu mine. De fapt, în sleeping bag. Că ăsta nu-i cort. E sleeping bag. Chiar hai să facem un cort. Hai să facem un cort deasupra. Aș zis să facem unul destul de mare. Cine are găleți? Am avut o singură greată și nu știu cui am dat-o. Bă, David. Aia e mie. Uite, Bă, mamă, se mi se oxidează pare- asta. da, am nevoie de niște... Oxidează. Da, ai mie nu e așa rău. E? Trebuie să-i dăm cu... Ai mie aș putea să iau niște... Cu ce iei mierea? Cu șierzul? Trebuie să Am pui nevoie- un campfire sub stup, altfel o să te înțepe. Da, am pun. nevoie de un campfire. Uite, avem chiar aici. Dă-mi un campfire. Unde avem minereul? Deci am nevoie de minereuri. Nu, like le-am luat. Bă, David, nu le lua, că pleacă albinele. Nu, nu-l iau. Gen, am nevoie de un campfire. Hai să facem. Îmi pleacă albinele și după aia, cine știe pe unde le găsesc. Avem niște loguri. Ne trebuie niște loguri. Aia că facem rost acum. Să stai în copac.
Ok, dacă veniți în spate o să vedeți cum muntele nostru e plin de găuri. Plin de cave-uri. Care l-a găurit? Mi-am mâncat de Care ești, bă? Și mai mare frică a mea este să pice muntele ăsta pe mine. Tu l-ai găurit. Știu eu că tu l-ai găurit. Cum ai putut face așa ceva? Hai, dovezi. Tu l-ai găurit. Știam eu. Dovezi. Știam eu că tu l-ai găurit. Cum ai putut face așa ceva? De ce ai făcut Honka cu... Faci scurgă pe jos. Da, arată bine și așa. Bă, sunt așa de chior încât nu mai văd gaura în care mă băgam ca să-mi găsesc cave-urile. Poți să faci, Matei, numai așa, like cu un bloc, să pare ca și cum îți duci în pământ. Așa. Până ai găsim alt design. Poți să faci să curgă dintr-un bloc, Matei. Pe Da, asta am făcut. Ok, aici pare că am întunecat. O să pun o lumină. Am luat un Și mergem mai treptat jos. fără să vreau. O să mergem mai jos ca să vedem ce e pe aici. Deci, bă, David. Aici, lângă. De ce am un zombie deasupra capului meu? Uai de mine unde sunt. Ok. Oh my days. Captain, no sir. Wow. Era să mă moare un schelet. Kind of wild. Pune Nu numai vreau să- unul, like așa, să fie în jos. Stai că nu vrea să fie infinită asta, mai. Dar avem infinit acolo. Stai că am reușit. Exact. What? Sau Ca să așa. fie infinit trebuie să fie ori de 4 blocuri de 3. Da, like, uite, avem acolo de 7. De 7. Păi ferma. Ah. Bun. Arată bine, îmi place. Bun. Dar unde este celălalt? Alex, tu ai pat, nu? Uite. Ce ai zis? iPad, nu? Da, da, da. Bun. Dar nu prea am loc de să dorm. Uai de bine. Sunt într-un game așa de strâmt. Like, Ce de make your acolo? way. Nu-i parcă ai lavă în jur. Mm. Bagă-te în peretul. Asta fac. Ce bine arată. Nu, asta îmi ziceți când Acum, trebuie. chiar acum. Ok, nice. Și acum să mă spawnez în perete. Poftim? Ah, să mă fi spawnat acum în perete. Vreți să vezi? Da. Secunda, merg. Oh, shit. L-a luat pe David. Well, Știi ce am făcut eu? Nu mi-am luat un crafting table cu mine. Bine, acum într-un minut. that's unfortunate. Măcar găsesc niște fier. Ok. Păi... Hai, Suntem continuăm după. Ma. Da. După că ăsta se omoară. Bă, Alex, ieși. Loc în spate pentru materiale în shit. Mi-a dat volanul ăla pe un drum de țară 2 secunde și luam șansă. Like, bro, nu eu învârteam volanul, se învârtea volanul cu mine. Mamă, bine, mai zis, Matei, cum el se învârtea cu volanul. Aha, Bă, făcut capul tău de câine. ce-a făcut, mă, câine? Microfonul meu. Îl tot pierdem pe drum. Păi Băi, mergi mai- tu mai încet. Păi ia, E mai ai și tu o barcă. E mai prost tu, uite-l. Ba nu, stă un câine random, plec de aici.
Un câine random. Plecă-mă de aici. Stai, nu sparge toate. Băi, eu stupid. My bad, gang, deci Am nevoie toată de aventura de combustibil. azi o să fie cum îl aduc eu pe RMU din cauza că mă tot întorc după câine. Oh, mai. Asta e episodul de azi. Bă, David, ia-le înapoi. Ia-le înapoi, David. Eu n-am nevoie de el. Am Ok, nevoie da. de două saplinguri. Am aproape cu full screen. Oh, mă. Zin comedianul meu. Doi pereți vorbesc. Ne vedem la colț. Caut altele, bro. Caut altele, că nu. Tough crowd, boy. Crezi altceva, glumele astea, nu. Sunt așa de proaste. Știi ce ai putea căuta? Să fie mai negru? Ok. Potata. Ia, Bă, dacă tu... ia stați așa, deci. De ce suferă doi neuroni în capul unei blonde? De spațiu. De înghesuială. Înghesuială? What? Înghesui. Bă, eu cred că e de spațiu. Sunt prea puțini. Bă, să înghesui la tine. Stai să mă gândesc. Un fel de... E nuanță de mov de săpun deschis. Foarte. Că mi-ai zis să pun de Să pun deschis la culoare. Era ce așa, gluma aia am cu să pun. Să pun. Da, pompete. Să vă pula pe tine. Tu... Bă, întrebarea este unde mi-am îngropat eu calul? Eu nu cred că ți-ai îngropat calul. Unde mi calul meu? N-am pus calul, bro. Am găsit un măgar în loc de cal. Păi nu m-am măgări în zonă. Avem 3 stupi. Bro. Nu E mai- epic. Putem face fermă de albine. Facem contrabandă. Eu Bine. m-aș băga la o de-asta. Ce la o La o contrabandă? La o contrabandă. Ce la- Care-i Mamă, e Herobrine, bro. Bro, e Herobrine. meu zi hero, brai? confirmat? Albinele se uită la tine. Dacă le-ai dat un cot, ai murit. David, nu mai ține și tu floarea în mână. Ah, are mai mult sens așa. Ce fac, băiele meu? Probleme tehnice. Probleme tehnice. Bază de date nu mai merge. Nu vreau ca aia, mă disperă, tovară să mă joc League of Legends, nu vreau, nu, Așa avem și noi tovarăși. League of pe- Legends. nu vreau. Lasă-mă, sau Elden Ring Night Dream, am jucat Elden Ring Night Dream și League of Legends, dar m-am spart, nu mai vreau să mă joc și eu Minecraft. Mă rog, mai. Bun. Vreau Am să mă început joc bine. Minecraft. Am început L-am bine. întrebat, te joci Minecraft cu mine? Nu mă joc așa ceva. Dă-te în scârbici. Că te scârbici. Înțepenești. Să înțepenești dacă te mai joci jocurile alea. Bun. Mă sună, hai bă să ne luăm World of Warcraft Marș. Nu, jocul ăla nu. Jocul ăla mori dacă te începi să te joci. Mori încet pe scaun. Cine a Ok. răspuns la telefon? Și a intrat acum. 100 million points. Bă, dacă trebuie să fac drumul ăsta every time... Intră cineva nou. Ba, mie putem să-l facem prin Nether. Da, o să-l facem prin Nether la un moment dat, pe deasupra poate. Mai e Ca mult. să fie mai avansați. Mai e mult. De fapt mai e mult. RMU am ajuns.
What? Dominated! Uite! Uite! David, Uite! dă drumul la tape. Ia uite, ia Bro, uite! e pornit de Uite. 10 minute. Tuhu! Uite cine a venit! Și mai- Tuhu! Rămâi A venit, băieți, a venit acasă! Yeah! Zic chiar că știi Herobrine, bro, are numele ăla. Chiar că... De ce dai front Mamă, shots la câine, coral Matei? pentru pat alb. Aha, dar voi v-ați spus din astea și pe jos, subs. Da, El chiar și-a pus deasupra albiu. îți facem și eu un cort aici. Nu știu chestiile astea de parcă eu le știu Dă-mi cine e. 2 lună. Hop, hop. Bă, măcar n-am murit, știi ce zic. A, nu, stai, nu, era pus bine. Mariusică, poți să-ți iei și eu din chest o cască și niște botoși? Da, ia-i. Că... De-aia i-am luat. Să fie... Chestul Iron, pe ăsta l-aș pune altundeva. O să, hai că lăsăm mai momentan. Ce? Dă-mi, trimite-mi un model de... Bă, dar nu știu dacă în cap chiar așa lipite unul de altul, le facem mai în spate, bănuiesc, nu? Păi, da, ne extindem puțin. Eu fac în zona asta. Mai fix în spatele, Că gen oricum vom face un foc de tabără în mijloc. da, facem unul mare. Sau punem un... Știi, la asta putem să punem un hay bale să fie mai înalt. La ce? La ăsta care l-avem aici la corturi. Da. Este, bă. Ia, hai să vedem. Luăm sapling-urile care pică. Bun, îmi trebuie spruce. Am De- spus. Uh, Asta am făcut până acum, am colectat spruce. El Cinco. e rezerva de spus. Rezerva de spruce e la mine, inventar. Uite, a meu ar veni ceva de genul în mărime. Dă și mie cât să-mi fac. Unde ești? Vino încă. Ia, ci. Uite, bă, o să iau culesa ăsta. Deci ne le punem cam așa. Adică mi-l pun aici. Să-l dau mai în Eu o să spate mi-l pe a pun meu? aici. Da, da. Da, îl dau mai în spate. Trebuie să-l dai mai în spate Dă și, mai în spate. Bă, Remeu, stufă lângă mine. și tu îl faci aici. Like, stai că ridic 2... Dar cu cât să-l dau mai în spate? Tu trebuie să-l faci în partea asta, rămează. Remeu, pune-l aici. Dau cu vreo 4 blocuri Aici? mai în spate. Da, like zona asta. Dar nu-l pune Rămeauzi aici? Acolo. Departe. Nu, acolo punem altceva. 10 billion point. Ok, deci trebuie să fac... Speră, Păi nu înțeleg câte blocuri de... Cât de mare ar trebui să fie, gen, în lungime. Bro, nu, like, pe lungime e 1, 2, e 9 blocuri lungime. Păi nu, Și al meu? A tău, da. Nu, a nostru. Like ăsta albastru, zici, nu? Da. A, da, chiar că pot să număr. Păi, 1, 2, descoperabilitatea de a număra. 6, 7, 7 blocuri. Da, pești. Uite-te la interior. E un albastru, un alb, un albastru. Mă, că acolo vezi numai un alb, un albastru. Uite la exterior, bă, că ai, like, uite, ai o treaptă, 3 blocuri de lână. Încă o treaptă, încă 3. Deci e... Stai, nu. Oh, da, stai. 3 Da. cu 3 cu... Ok, bro. Mi-mi place ce iese aici. Ok. Așa. Bă, da, voi de unde ați făcut rost de luna aia? Albă.
Eu m-am dus să stai după oi, like, mai Nu, încolo. Matei! Tu nu parcă erai albastru. R slash Mamă, Matei, ce naiba full. faci? Matei, ce-ai făcut? Da, bă, mai întâi îl fac așa și după. O să-l Bă, colorez, bă, asta e. Îl colorează mai târziu. Eu am care o să învețe și pentru bac o să și colorez. Da. Vreau să pun Căutăm prin zona, nu tăiem copacul ăla. copacul ăla, nu-l tăiem. Dar cream că avem prin chest. Nu avem niciun sapling. Aș putea să-mi pun oak. Anyway, Da, ce se întâmplă aici? înainte de corigențe, ce facem noi? Matei, putem pune pariu că asta o să facem și la facultate? Când avem restanțe și toate prostiile, ce facem noi? Care îmi dă spam cu Z? Vezi că îți văd dacă stau. Oh. Bă, cine mai are mă contul ăsta chinezii să-mi pari, acum îl văd. Acum? Tot chinezesc. Nu o să întreb nimica. Cine rave? Mi auzi? E Da. vremeu. Ai nevoie de nici mâncare? Da. Mâncare, da, acum am doar 2 mere. Let's go. Le-am mâncat. Cât de departe suntem? Suntem destul de aproape de bază. Suntem, like, legit aproape. Cum ne fac mă și eu rost de niște lână, că mi-am făcut mai cortoiul. Te duci mai în spate la cortul lui Alex, te mai tot duci, vezi niște oi. Aveți toți Minecraft cumpărat? Da, Și serverul e pe crack sau e pe normal? e normal. Poți să pui crack și să te joci și de pe Minecraft normal. Da, Cred că da. numai că serverul de hardcore am zis că îl facem pe cumpărat. Mamă, câte oi sunt aici. Trebuie să... Care era mă în casa lui Alex? Care era mă în cortul lui Alex de avea ui? Spate. Ăsta din spate de la Ăla care nu prea are frame. Are decât frame-ul ăsta. e. oi de la cort, de la ăsta Ok. roz. De la tu. Cortul lui Alex e lângă Copper Golem. Oh, nu-mi place mult de asta. O să mergem pe lângă el oricum. Că aici avem bază. Fix după. Păi n-avem share ca să nu brutalizezi doile astea? Păi ai shield. Ai shield. Noi Lasă, asta, eram- noi asta. Fără, ia un share de acesta. Nu, era să I mean, flori albe sunt aici la mine. unde? A, dar cred că le-am văzut și eu pe drum. Da, de alea roz E sau roșii. roșii. Stai, ține-le. Cardul! Gardul e la Matei în chest. E chestul ăla de lângă gard. Dreapta jos. Mamă, ce colaturi nebune. Bun. I-am zis lui David, bă, du-te și ia-ți gardul de acolo. David, bă, astupă. Zic, I ain't there. I ain't Te there. vedeam pe remeu, spuneam și ăștia. Ne confundam, mă, că se avem skin-uri similare. Da, bă, eu sunt agentul 007 și tu ești Herobrine.
Bă, oaia asta a mâncat instant. Steroizi. Eu o acuz de steroizi. Trembolon. Trembolon. Animolon. Nu mai ai peace flowers aici. Nu e o floare roz. Bă, da. Caprele astea chiar omoară tot ce văd. Ce culoare să-mi pun la mijloc? Cum faci un tripwire hook? Tripwire hook ai nevoie de un... Bună întrebare. Știu că ai nevoie de un iron, Oak plank, iron ingot, stick. oak plank. I mean orice plank. Trebuie cineva. Nu știu cine a intrat, dar a fost trimis înapoi pe la locul lui. Îmbrare sau ce voi uite. Da, îmi găsesc cuvintele așa de... Mm. Mm. Cuvinte. Da, Cuvinte. da. Nu știu dacă ți-au auzit, da. E beat up. Da, mai am alea. Un oak. Ok, nu.